Biletele de călătorie vor putea fi cumpărate și utilizând telefonul mobil prin intermediul unei aplicații dedicate în acest sens. Începând cu data de 20 august 2018, compania de transport public Iași introduce un nou mijloc de plată modern și eficient. Prin intermediul aplicației mobile 24Pay, disponibilă în Google Play și App Store, biletele de călătorie vor fi achiziționate direct prin intermediul telefonului mobil. Pentru utilizarea acestui serviciu sunt necesare instalarea aplicației 24Pay și o conexiune la internet. Prin scanarea codurilor QR, afișate și semnalizate corespunzător în mijloacele de transport în comun și punctele de vânzare proprii, tonete, se obține un cod ce va reprezenta biletul de călătorie, valabil 120 de minute din momentul achiziției. Utilizarea acestei aplicații nu implică niciun cost suplimentar pentru călători, valoarea legitimațiilor de călătorie fiind aceeași ca în cazul biletelor clasice pe suport de hârtie, se arată în comunicatul de presă remis astăzi de CTP Iași. Este important de subliniat faptul că refuzul de a prezenta codul de legitimare se consideră contravenție și se sancționează conform reglementărilor în vigoare.